serios la o întrebare neserioasă. Da. În fine. Ionuț Rebegea, Constantin Ciofu, ne-am mai întâlnit noi la matinal. Sigur. De data asta ați venit fără aparatul foto. V-a luat de dimineață producătorul meu, Gabi Rotaru, care a făcut el mai multe fotografii decât voi. În schimb, voi ați cerut fotografii. Sigur. Pentru că fotografia este unul din cele mai importante lucruri din viața noastră. Bineînțeles, pe lângă joburile și serviciile pe care le avem, fotografia este una din cele mai frumoase pasiuni pe care le avem toți membrii Clubului Fotografilor Iași. Sunt curioasă, voi sunteți ca cizmarul cu cizme rupte, adică faceți fotografii în continuu, dar nu aveți fotografii cu voi de pus în album? Acum depinde de fiecare în parte cum își evaluează propria muncă. Dar da, unii dintre noi sunt mai critici cu ei înșiși. Și de multe ori nu dorim să apărăm în fotografii. Aseară a avut loc vernisajul unei expoziții pe care a pregătit-o Clubul expoziții. Fotografilor. De fapt vorbim de două expoziții, dar hai să le luăm pe rând. An 2014, iată un titlu lipsit de ambiguități. Da, an 2014 este titlul unei expoziții de fotografie alb-negru inițiată de Ionuț Rebegea, care va vorbi, bineînțeles, mai mult despre Rarău, pentru că a fost pe Rarău și împreună cu alți 5 colegi în cadrul Clubului Fotografilor Iași. Invidiez. În 2014 este o expoziție colectivă ce reunește lucrările a tuturor membrilor Clubului Fotografilor Iași. Sunt 44 de lucrări în alb-negru. Nu vom reuși să le arătăm pe toate, dar telespectatorii pot vedea câteva dintre ele. Sigur, mie mi-au plăcut foarte mult. Am avut prilejul să le văd înainte de a fi expuse în Galeria de Artă Labirint, unde vă așteptăm până pe 7 martie 2015. Este o expoziție la care s-a muncit foarte mult. Cu cât numărul participanților la o expoziție este mai mare, cu atât volumul este mai mare și responsabilitatea, bineînțeles că este de asemenea mult mai mare. Sunt fotografii, din punctul meu de vedere, reușite. Sunt alese pe sprânceană, nu? Că dacă fiecare fotograf a ales cea mai bună fotografie pe care a făcut-o în 2014, dar de ce în alb-negru? Ionuț poate să spună lucrul de aici vine și an 2014, an fiind și un acronim pentru alb-negru. Aha, interesant joc de cuvinte. Bineînțeles. Da. 44 de membri are Clubul Fotografilor în acest moment? Aproximativ 40, adică aproximativ 44 sau 46. N-au fost mai mulți, dar după o scurtă și necesară resuscitare am rămas 44. Bineînțeles că există posibilitatea ca alții doritori și iubitori de fotografie să se înscrie după multe etape destul de riguroase. Da, și urmează acum o perioadă de stabilizare a clubului, pentru că au avut loc niște schimbări, dar... De stabilizare, nu de destabilizare. De stabilizare, da, bineînțeles. Și ce schimbări vor fi? Schimbările au loc în momentul actual. A fost nevoie de anumite modificări, pentru că am mai avut așa mici înțelegeri, dar e în regulă, acum ne descurcăm. Uite că vă face fotografii colegul meu, Cristi. Da, da, da. Sunteți fericiți? Da, sigur. Acum, da. Să știți că se pricepe. Da. Vor ieși cu siguranță niște fotografii bune, numai puteți să le arătați în expoziție. Când faceți o expoziție de tipul making of. Da, da. V-ați gândit la așa ceva? Să vă fotografiați pe voi cum fotografiați? Nu. Nu, dar e o idee bună. Dar nu vrem ca lumea să crede că noi acum, nu știu, vrem să ne lăudăm cu ce facem sau poate că nu. Dar este o idee interesantă. Trebuie să faceți asta, de asta ați venit aici. Da, da. Trecem la următoarea expoziție, exact, da? la următoarea expoziție, că este, din punctul meu de vedere, mult mai muncită, ca să zic așa. Nu știu dacă te-am întrebat până când e deschisă Până expoziția. pe 7 martie. Până pe 7 martie. Deci gardul este ocupat, Galeria de Artă Fetița, spuneai și data trecută. Da, da, da. Toate mămicile sunt invitate cu ai lor copii la... Da, înainte de 8 martie, dăm expoziția jos, poate mai lăsăm o zi, mai vedem. Expoziția... Cum e cu Rarăul? Printre pop și doamne, da, este... Asta e un titlu cu ambiguități. Da. Te gândești puțin, cum adică printre pop și doamne? Da, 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 pentru că Rarăul este situat între cele două repere
Popii mari și popii mici. Mai bine să spunem cum trebuie, popchii rarăului. Da, așa spun bucovinenii. Da, popii rarăului. Și Pietrele Doamnei, care este cealaltă extremă a rarăului. De aici vine și titlul. Și este compusă din 68 de fotografii, dacă nu mă înșel, ale celor 6 membri ai clubului. Larisa Maxim, Paul Pădurariu, Vasile Iacob, Cristi Vidrașcu, Ionuț Rebegea și Marius Balan. E practic un jurnal de călătorie în imagini, presupun. Da. Și de câte ori ați fost acolo? Ideea a pornit de la... s-a format între 4 din acești 6 membri anul trecut, iar pe parcurs, după ce am făcut o excursie pe Rarău, iar apoi ni s-au alăturat și Cristi Vidrașcu și Vasile Iacob. Și sunt fotografii de pe parcursul mai multor ani. Ei au fost mai des acolo și s-au lăsat, dacă nu mă înșel, pe peisaje. Da. Ați prins și fenomenul de mare alpină, cumva? Nu, atunci când am fost noi nu. Ar trebui, data viitoare. Să știi că de fiecare dată când eu ajung pe Rarău, mi se pare muntele ăsta extraordinar de telegenic. Telegenic, așa-l văd eu, omul de televiziune, cum îl vedeți voi fotografic. Este într-adevăr, este o zonă cu multe perspective și cu mult potențial fotografic. Într-adevăr, am reușit, noi fiind cei 4 care am fost atunci, fiind mai la început, chiar am reușit să surprindem niște cadre foarte frumoase. Am rămas și noi uimiți, chiar dacă experiența noastră nu era atât de avansată în ale fotografiei. Ați încercat să faceți și altceva? Escaladă? Nu, deocamdată ne limităm doar la fotografie. Nu vor să pună aparatele în pericol. Da, normal. Da, muntele... Fotografiile, nu știu, a trecut fotografia ta? Ai pus-o acolo? Da, am avut mai multe, da. Pentru că suntem la 6, avem fiecare în jur de 10-12 fotografii. Multe dintre fotografiile astea sunt făcute, cred că, și la răsărit, nu? Un apus, un răsărit? Da, mai mult apusul. La răsărit a fost mai greu să ne trezim. Dar știu deja că nu sunteți matinal, că doar ați întârziat. La munte este mai simplu să te trezești, probabil. Oricum, ați rămas și peste noapte. Da, am rămas 2 nopți, am fost în weekend, de vineri până duminică. Am ajuns vineri seara și ne-am întors duminică tot seara. Și pe munte, spre deosebire de acum, este trafic. În momentul în care vrei să ajungi într-un punct anume să fotografiezi, nu ai trafic, iar detașarea aceasta... Gata cu scuzele, gata. Detașarea aceasta, cred că... De la scuze trecem la mulțumiri. Mersi tare mult că ați fost în dimineața. Da, și noi dorim să mulțumim întregii echipe. Noi vă menționăm de fiecare dată când avem vernisajele fotografiilor, așa cum s-a întâmplat și la precedentul eveniment, la Biserica Adormirea Maicii Domnului Galata. Am mulțumit în primul rând TVR Iași pentru mediatizare și pentru că ne-ați primit să vorbim tuturor celor care ne privesc despre expoziția noastră și s-a bucurat de un public numeros. Apoi, bineînțeles, mulțumim domnului Adi Cristi, domnului Dan Mititelu, colegilor care s-au implicat în organizare, Ionuț și, bineînțeles, celor care aseară au fost alături de noi și ne-am bucurat, bineînțeles, și la un ceai sau bere fără alcool. Mulțumesc din nou și data viitoare să nu mai întârziați. Spectacol evenimente la Teatru Cub.